Good morning. Bună dimineața tuturor! It's wonderful to be back with you again this morning. E așa de minunat să fim împreună din nou în această dimineață. All right, so several years ago, În urmă cu câțiva ani, I think it was 1981. 1981, Many of you in here weren't even born. poate unii dintre dumneavoastră nici măcar nu erați născuți, And it was after my second year in college, eram al doilea an de facultate and I was spending the summer in Philadelphia, și am petrecut vara în Philadelphia, Philadelphia, Pennsylvania. din Pennsylvania. And I was doing ministry, and I had a friend named Dave. Eram implicat în lucrare și aveam un prieten numit David. And one day, Dave said to me, Mike, I want to show you something. Și într-o zi Dave mi-a spus, Mike, vreau să-ți arăt ceva. So we sat down, he opened his Bible up, and he asked me to read a text. Am stat jos, am deschis Scriptura și m-a rugat să citesc un text. And I read the text in Mark where Peter denies Jesus. Și am citit un pasaj din Evanghelia după Marcu în care Petru neagă că l-ar fi cunoscut pe Domnul Isus. Jesus had told Peter that before the rooster crows twice, he will deny him 3 times. Domnul Isus îi spune lui Petru că înainte ca să cânte cocoșul de 2 ori, el se va lepăda de Domnul Isus de 3 ori. And we read the same text in all 4 Gospels. Și am citit același pasaj în cele 4 Evanghelii. And he said, what do you see here? Și m-a întrebat, ce vezi aici? And he pointed out how in Mark, Jesus says, you will deny me 3 times before the rooster crows twice. Și a subliniat faptul că în Marcu se spune că mă vei trăda de 3 ori, mă vei nega, înainte să cânte cocoșul de 2 ori. In the other Gospels, he says, you will deny me 3 times before the rooster crows. În alte Evanghelii spune mă vei nega de 3 ori înainte să cânte cocoșul. I said, well, that's no big deal. He could, the rooster could crow once or twice, but he's still denying him 3 times. Și a spus, da, nu văd o problemă, pentru că cocoșul poate să cânte a 2-a oară și Petru să se fi lepădat de Domnul Iisus de 3 ori. He said, not so fast, Mike. Și a spus, stai un pic. Then he took me to where Peter actually denies Jesus. După ce m-a luat la pasajul în care Petru îl neagă pe Domnul Iisus. In Matthew, Luke, and John, Peter denies Jesus 3 times, and then the rooster crows. Matei, Luca și Ioan, Petru îl neagă pe Domnul Iisus și după aceea cântă cocoșul. But in Mark, Dar în Marcu, Peter denies Jesus the first time, and the rooster crows. Petru îl neagă pe Domnul Iisus, după aceea cântă cocoșul. And then he denies Jesus 2 more times, and the rooster crows again. Și după aceea se neagă încă de 2 ori și după aceea cântă cocoșul încă o dată. So in Mark, the rooster crowed after Peter denied him once. Așa că în Marcu, cocoșul cântă după ce Petru s-a lepădat odată. But in 3 of the Gospels, Jesus says, you will deny me 3 times before the rooster crows. Dar în celelalte Evanghelii se spune, mă vei nega de 3 ori înainte ca să cânte cocoșul. So he said, how do you explain this, Mike? Așa că cum reconciliem aceste pasaje? I said, I don't know. You must know the answer. Tell me. Și a spus, păi nu știu, poate tu știi răspunsul, spune-mi. He said, I don't know. Maybe he got it wrong. Nu știu, poate că pur și simplu a greșit. And I said, but this is God's word. It can't be wrong. Dar e cuvântul lui Dumnezeu, nu poate fi greșit, nu-i așa? And he said, well, what's the answer? And I said, I don't know. Și m-a întrebat dacă care e răspunsul și eu i-am spus, nu știu. I thought, well, I can't think about that today. I'll think about that tomorrow. Și am spus, nu mai pot procesa lucrurile astea acum, hai că mă gândesc la ele și vorbim mâine. That tomorrow came 27 years later. Acel mâine a avut loc după 27 de ani. I was in a public debate with the infamous skeptic Bart Ehrman. Eram într-o dezbatere cu acel sceptic feroce numit Bart Ehrman. And Ehrman was bringing up all of these alleged contradictions in the Gospels. Și Ehrman aduce toate acele presupuse contraziceri din Evanghelii. We were debating on the resurrection of Jesus. Și dezbăteam învierea Domnului Isus. I said, Bart,
even if these are contradictions in the Gospels, it doesn't do anything to undermine the historical evidence I provided for the resurrection of Jesus. Și am spus, chiar dacă putem să vedem anumite discrepanțe în relatările Evangheliilor, totuși aceste discrepanțe nu neagă dovezile istorice ale învierii Domnului Isus. If Jesus rose from the dead, Christianity is true. Dacă Isus a înviat din morți, creștinismul este adevărat. And it would be true even if there were errors and contradictions in the Gospels. Și creștinismul este adevărat chiar dacă sunt anumite discrepanțe în Evanghelii. The Gospels were not written until decades after Jesus' death and resurrection. Evangheliile au fost scrise la decade după moartea și învierea Domnului Isus. So if Jesus was crucified, let's say in the year 30, Dacă Domnul Isus a fost răstignit, să zicem, în anul 30 if he rose from the dead in the year 30, și a înviat în anul 30, Christianity was true in the year 30. creștinismul ar fi fost autentic, adevărat în anii 30. Would it have been true also in the year 35? Ar fi fost adevărat creștinismul și în anul 35, How about in the year 40? dar în anul 40, How about in the year 50? dar în anii 50. Now, most scholars think that Mark was written between the years 65 and 70. Would Christianity still be true, let's say, in the year 64, before Mark was written? Majoritatea erudiților consideră că Evanghelia după Marcu a fost scrisă între anii 65-75. Ar fi fost creștinismul adevărat în anul 64, înainte ca Marcu să-și fi scris Evanghelia sa? So, Christianity would have been true all these years because Jesus rose from the dead before any of the Gospels were written. Creștinismul ar fi fost autentic și adevărat în toți acești ani, înainte ca Evanghelia să fi, prima din Evanghelii să fi fost scrisă. Now, Mark, let's say, is written in the year 65. Hai să presupunem că Marcu a fost scrisă în anul 65. And let's say Mark made an error pertaining to how many times the rooster crowed and when it crowed. Și hai să ne gândim că pur și simplu Marcu a greșit cu privire la de câte ori a cântat cu coșul. Does that mean Jesus didn't rise from the dead? Înseamnă acest lucru că Iisus Hristos n-a înviat din morți? Of course not. Christianity is true because Jesus rose from the dead, not because the Bible has or has not any errors in it. Evident că nu. Faptul că Iisus Hristos a înviat din morți e un fapt istoric și lucrul acesta nu este legat de posibile erori care le putem vedea sau discrepanțe în textul biblic. When I understood that, it made a huge difference in my life. Când am înțeles acest principiu, a avut o diferență colosală în viața mea. Because many skeptics will say, well, if there's one error in the Bible, we can't believe any of it. Pentru că foarte mulți sceptici vin și spun, dacă găsim cea mai mică eroare în Scriptură, înseamnă că nu mai putem să credem absolut nimic. Do we say that about any other book? Dar oare spunem lucrul acesta despre orice altă carte? Why do we say that about the Bible? De ce spunem atunci acest lucru despre Biblie? We say it about the Bible because we say it is inspired by God. Noi considerăm că Biblia este inspirată de Dumnezeu. But we don't understand how inspiration works. Dar uneori nu înțelegem cum funcționează inspirația. It's almost like we think God dictated the words to the writers to write every single word as he dictated them. Uneori ne gândim că autorii pur și simplu au primit la dictare cuvânt cu cuvânt, ca și cum Dumnezeu le-a dictat cuvânt cu cuvânt, într-adevăr. But that's not how it happened, and I'm not aware of any Christian theologians who think that's how it happened. Dar lucrurile nu s-au petrecut așa, în forma aceasta de dictare și, în general, erudiții, teologii nu consideră că inspirația a avut loc în această formă directă de dictare. Now, there are many differences in the Gospels, such as the one that I've mentioned about the rooster crowing. Regăsim și alte discrepanțe în Evanghelii, ca și cum e cea despre cântarea cocoșului. When I was doing my doctoral research, I read through the Passion narratives in all four Gospels 30 times in Greek. Când îmi făceam cercetarea pentru lucrarea de doctorat, am citit relatările despre învierea Domnului Isus de 30 de ori în textele grecești. And then later on, I read through Matthew, Mark, Luke, John in Greek 8 times. Și după aceea am citit încă o dată de 8 ori toate relatările Matei, Marcu, Luca și Ioan. And every time I noticed a difference, I would make note of it. Și ori de câte ori găseam o discrepanță, o notam. And at the end, I had more than 50 pages of
notes that I had taken on differences in the Gospels. Și la final am avut 50 de pagini de notițe cu privire la discrepanțele pe care le regăsim în Scriptură. So how do we deal with these? Așa că ne întrebăm cum reconciliem toate aceste lucruri. I ended up spending 8 years doing further research on it and writing a book. Așa că am mai petrecut încă 8 ani de cercetare pe acest subiect, în urma cărora am scris o carte. The book sought to answer the question, why are there differences in the Gospels? Și cartea încearcă să dea răspuns la întrebarea de ce sunt diferențe în Evanghelii. And the title of the book? Și Why titlul are there cărții, differences in the Gospels? de ce sunt diferențe în Evanghelii? It was published by Oxford University Press. A fost publicată de publicația Oxford. So I want to give you some ideas of what is in the book. Așa că aș vrea doar pe scurt să sumarizez care este conținutul cărții. The first thing we've got to answer is what genre are the Gospels written in? Mai întâi trebuie să răspundem la întrebare care este tipul de gen literar cărora Evangheliile se adresează. Now, if you were going to write about an important person, Dacă urma să scrii despre o persoană importantă, what genre would you use? ce fel de gen literar ai folosi? Would you use horror fiction, poetry, or biography? Ai folosi ficțiune, horror, poezie sau biografie? Well, you would use biography. Evident că vom folosi biografia, nu? And if you were a biographer in the first century, Și dacă ai fi fost un biograf din primul secol, writing about a person who had lived in the first century, scriind despre o persoană care a trăit în primul secol, and writing to readers who will read in the first century, adresându-te unei audiențe din primul secol, would you write according to the literary rules that were in play in the first century, or those that would not come into play until the 21st century? ai fi scris oare folosind regulile literare ale primului secol sau ale secolului 21? Well, the answer is pretty simple. Răspunsul este evident, primul secol. You would write according to the rules that were in play in the first century. Ai fi scris în conformitate cu regulile literare care erau pe piață în primul secol. So we want to look at what those rules would have been. Așa că haideți să vedem care sunt aceste reguli literare. So I made a list of all the biographies written around that time. Așa că am făcut o listă a tuturor biografiilor care au fost scrise în acele vremuri. And I began to read them to see how they wrote. Așa că am început să le citesc, să văd cum anume se scriau biografiile. As we discussed last night, the Gospels are ancient biographies. Așa cum am discutat aseară, Evangheliile sunt biografii antice. They focus on the main character rather than a lengthy period of time or a government or a war. Care se focalizează pe un personaj principal, nu pe o anumită perioadă sau pe un eveniment sau pe o formă de guvernare. We learn something about the main character's ancestry, and then it moves rapidly into the beginning of their public life. Aflăm câteva informații despre tot ce înseamnă linia genealogică a personajului principal și după aceea foarte repede ne mutăm în momentul de maximă importanță din viața acelui personaj. Ancient biographies are usually 10,000 to 25,000 words. Lungimea acestor biografii antice variază undeva între 10 și 25.000 de cuvinte. And the main subject's character is illuminated through their words and their deeds. Și caracterul personajului principal este prezentat atât prin fapte cât și prin învățătură. Now this becomes very interesting when we read the Gospels in view of them being ancient biographies. Lucrurile acestea sunt foarte importante pe măsură ce citim Evangheliile ca fiind biografii antice. For many years, skeptical scholars would say that Jesus did not claim to be divine. De foarte multe ori citim teologi care spun Domnul Iisus nu a declarat că El este divin. They would say our first Gospel, Mark, doesn't present Jesus as divine. Și spunem, Evanghelia după Marcu nu îl prezintă pe Domnul Iisus ca fiind divin. In Mark's Gospel, Jesus is the Son of Man, a human. În Evanghelia după Marcu, Domnul Iisus este Fiul omului, adică un om. And then Matthew comes along and presents Jesus as Messiah.
Și după aceea vine Matei și îl prezintă pe Domnul Iisus ca fiind Mesia. And then Luke comes along and presents him as the Son of God. Și după aceea vine Luca și îl prezintă ca fiind Fiul al lui Dumnezeu. And then John presents him as God. Și după aceea Ioan îl prezintă ca fiind Dumnezeu. It's an evolution that takes place. Așa că este o evoluție, o gradare. But when we read the Gospel of Mark in view of it being biography, we find that evolution did not occur. Dacă citim Evanghelia după Marcu în criteriile biografiilor antice, vedem că această evoluție nu are loc. Look what happens in Mark chapter 1. Iată ce se întâmplă în Marcu 1. It begins by quoting Isaiah the prophet and says that he has come to prepare the way of the Lord. Marcu începe citându-l pe profetul Isaia despre Ioan Botezătorul care vine ca să pregătească calea Domnului. And then it's not Jesus who's come to prepare the way for God. Și după aceea nu este prezentat Domnul Iisus care vine să pregătească calea pentru Dumnezeu, It's John the Baptist who has come to prepare the way for Jesus. ci este Ioan Botezătorul care vine și pregătește calea pentru Iisus. Now, if Isaiah says, prepare the way of the Lord, and it's John the Baptist preparing the way of Jesus, that means John the Baptist is preparing the way for the Lord, for God. Așa că dacă Isaia spune pregătiți calea Domnului și apare Ioan Botezătorul care pregătește calea pentru Domnul Iisus, concluzia imediată este Domnul Iisus este Dumnezeu. So the very first verses of Mark's Gospel is portraying Jesus as God. Așadar, primele versete din Evanghelia după Marcu ni-l portretizează pe Domnul Iisus ca fiind Dumnezeu. Mark chapter 2. Marcu 2. Jesus heals a paralytic and forgives his sins. Domnul Iisus vindecă un om paralizat și îi iartă păcatele. And the Jewish leaders say, well, that's blasphemy because only God can forgive sins. Și liderii religioși spun, asta e blasfemie, deoarece doar Dumnezeu poate ierta păcatele. That's right. Și spunem, da, e corect. Mark chapter 3, Jesus does some exorcisms. În Marcu 3 vedem că Domnul Iisus face niște exorcizări. And the Jewish leaders there say, well, it's Satan casting out Satan. Și liderii religioși vin și spun, este Satana care îl scoate afară pe Satana. And Jesus says, look, if you have a strong man and you want to rob him, you have to bind the strong man and then you can rob his house. Și Domnul Iisus spune, dacă ai un om puternic și vrei să-l jefuiești, mai întâi trebuie să îl legi pe omul acela puternic și mai apoi să-i jefuiești casa. In saying so, he's saying Satan is the strong man and Jesus' exorcisms is him binding Satan to plunder him and rob him of souls. Ce spune Domnul Iisus este că Satana este acel om puternic și exorcizările sunt de fapt și lucrarea Domnului Iisus este actul prin care Domnul Iisus îl leagă pe Satana în felul acesta luându-l, furându-i ceea ce reprezintă de fapt sufletele acelor oameni care sunt eliberate. But what human can bind Satan? Dar cum îl poate lega omul pe Satana? In Mark chapter 4, Jesus calms the storm and the wind. În Marcu 4 vedem pe Domnul Iisus că potolește furtuna și vânturile. The Old Testament says that this is something that God does. Lucru pe care îl înțelegem din Vechiul Testament ca fiind o prerogativă a lui Dumnezeu. In Mark chapter 5, Jesus raises someone from the dead, which the Old Testament says this is something that only God does. În Marcu 5, Domnul Iisus învie pe cineva din morți, lucru pe care îl înțelegem ca fiind un lucru pe care doar Dumnezeu îl face. In Mark chapter 6, Jesus walks on water, something the Old Testament says only God can do. În Marcu 6, Domnul Iisus umblă pe ape, un lucru pe care doar Dumnezeu îl poate face. In Mark chapter 9, Jesus casts out a demon after his disciples were unable to, and then he tells them that this kind of demon only comes out by praying to God. În Marcu 9, Domnul Iisus scoate un demon pe care ucenicii nu-l pot scoate și după aceea spune că un astfel de demon poate fi scos doar prin rugăciune. But Jesus didn't pray. Dar Domnul Iisus nu s-a rugat. The demon came out after Jesus' own authority.
Demonul pur și simplu a ieșit afară în baza autorității și poruncii Domnului Isus. In Mark chapter 12, Jesus is not only David's son, but also his Lord. În Marcu 12, Domnul Isus este nu doar fiul lui David, dar și Domnul lui David. In Mark 12 and 13, you have Jesus stands in a special relationship with God as his son, above all prophets, kings, and even angels. În Marcu 12 și în Marcul 13 îl vedem pe Domnul Isus într-o relație specială cu Dumnezeu deasupra tuturor relațiilor pe care profeții sau îngerii le-au avut cu Dumnezeu. In Mark 12, 13, and 14, Jesus is the apocalyptic Son of Man who will be worshipped and served as only God is. În Marcu 12, 13 și 14, Domnul Isus este figura de fiu al omului, o figură apocaliptică, o portretizare pe care o avem doar cu privire la Dumnezeu. So we can see that Mark tells of Jesus' deeds and what he says about himself from beginning to end. Jesus is divine. Așa că tragem concluzia văzând învățătura și faptele Domnului Isus că Domnul Isus este divin. We miss this if we don't recognize the Gospel of Mark as an ancient biography. Așa că dacă nu ne uităm prin filtrul acesta al biografiei antice la Evanghelia după Marcu, s-ar putea să ratăm aceste lucruri. When we understand how the ancients wrote, it sheds light, it helps us to understand the Gospels even more. Dacă înțelegem cum scriau oamenii în antichitate, acest lucru iluminează modul în care ne apropiem de biografii. And the same thing will happen when we read the Gospels in view of their differences and how they report things. Și același lucru trebuie să-l avem în vedere atunci când ne uităm la anumite discrepanțe sau relatări ale Evangheliilor. Ancient biographers took liberties in the way they reported things. Biografii antici și-au luat libertatea în prezentarea lucrurilor. Now, the best way I know how to explain this. Modul cel mai bun de a explica acest lucru. How many of you in here are married? Câți dintre voi sunteți căsătoriți aici? Okay. Well, you understand what I mean Așa că veți înțelege ce spun. when I say there's a guy version of the story and there's a girl version of the story. Când spun că există o versiune a bărbatului și există o versiune a femeii cu privire la același eveniment. Girls like details, lots of details. Fetelor le plac detaliile, multe detalii. They want to know what happened, Vor să știe ce s-a întâmplat, where it happened, unde s-a întâmplat, when it happened, când s-a întâmplat why it și de happened, ce s-a întâmplat how it happened, și cum s-a întâmplat. who was there, Cine a fost acolo, what they were doing, ce făceau what they were saying, și ce spuneau, what they were wearing, cum erau îmbrăcați, what they were thinking, oare ce gândeau and how they were feeling. și oare ce simțeau. And then they want to know how you feel about it. Și după aceea vor să știe ce simți tu despre toate aceste lucruri. Men are different. Bărbații sunt diferiți. We just want the bottom line. Noi vrem doar esența. Hurry up and tell me what happened. The game's coming on in 5 minutes. Hai repede, zi ce s-a întâmplat când începe meciul cu UTA. We don't care about all the little insignificant details. Nu ne pasă de toate detaliile mici și nesemnificative. You men know what I'm talking about in here. Bărbații știu ce How many spun. times have you been on the phone talking to a friend and telling them a story of what happened? Și de câte ori ai fost la telefon, vorbeai cu un prieten și spuneai despre ce s-a întâmplat. And your wife is in the background saying, "You know it didn't happen that way." Și soția stă acolo undeva în spate și spune, dar știi că nu a fost chiar așa. You said it went like this, but it was like this. Și ai spus că s-a întâmplat așa, dar nu a fost chiar așa, că a fost invers. And he didn't say this, he said it this way. Și n-a spus-o în felul ăsta, ci a spus în felul celălalt. And we're thinking, I'm not trying to deceive him. He doesn't care about all these little things. Și tu te gândești, mă, eu nu încerc să-l păcălesc pe cel cu care vorbesc, eu doar vreau să-i spun lucrurile simple. So, there's two different ways of telling a story. Așadar, sunt două moduri radical diferite de a spune aceeași relatare. I'm not saying that one way is better than the other, they are just different. Nu vreau să spun că o anumită versiune este mai bună decât cealaltă, versiunile sunt pur și simplu diferite. Well, the gospel authors told the story differently as well. Evangheliștii, de asemenea, au prezentat lucrurile într-un mod diferit. Women prefer Mark's gospel because he gets into more details.
Femeile preferă varianta după Marcu pentru că Marcu prezintă multe detalii. Matthew gives us the guy version of the story. Matei ne dă versiunea pentru bărbați. So let's look at what we would call compositional devices. Haideți să ne uităm la anumite metode de compoziții. These were different ways of saying things, some of which we use even today. Sunt moduri de a prezenta lucrurile, moduri pe care le folosim până în ziua de astăzi. There's two different sources. Sunt două surse diferite. In this lecture, I'm going to talk about one of them. Și în acest seminar vreau să prezint una din ele. And in the next lecture, we'll talk about the second one. Iar în următorul seminar vom prezenta cea de-a doua variantă. This time we're going to talk about compositional textbooks. Mai întâi vom vorbi despre manualele de compoziție. Teenagers in antiquity who were learning how to write would learn to write well when they were around 15 years old. Adolescenții care învățau să scrie și să scrie bine făceau lucrul acesta cam pe la vârsta de 15 ani. And there would be these textbooks that would have various exercises in them on how to paraphrase. Așa că aveau anumite manuale care erau folosite pentru a învăța cum anume să parafrazeze anumite lucruri. The oldest of these is written by a man named Theon. Cel mai vechi manual pe care îl avem este scris de către un om pe care îl numim, care este numit Theon. And Theon says, we have not only invented some additions to the exercises as described by others, but also we have tried to give a definition of each. You can go to the next slide. Oh, okay. Nu numai că am inventat câteva contemplări la exerciții, completări la exerciții, așa cum au fost descrise de alții, dar am și încercat de asemenea să dăm și o definiție a fiecăruia dintre ele. So he's saying, as described by others, meaning there were people who wrote before him. Când spune așa cum au fost descrise de către alții, înseamnă că au fost alții care au scris înaintea lui. These were common exercises. Erau așadar exerciții obișnuite în sensul acesta. And he goes on to say that these exercises were used by historians and they were the foundation of every form of writing. Și continuă să ne spună faptul că aceste lucruri, pregătirea în exerciții este absolut utilă, nu numai pentru cei ce vor să fie oratori, ci și dacă cineva vrea să fie poet sau istoric, sau dacă vrea să dobândească o îndemânare cu o altă formă de scriere. Aceste lucruri sunt, de fapt, fundamentul oricărei forme de scriere. Paraphrase. Parafrazarea. Paraphrase consists of changing the form of expression while keeping the thoughts, and then he talks about various ways of paraphrase. Parafrazarea constă în schimbarea formei de exprimare, păstrând însă gândurile. Există 4 tipuri principale: variația în sintaxă, prin adăugare, prin scădere și prin substituire, plus combinații ale acestora. Let's look at some examples. Haideți să ne uităm la câteva exemple. So, syntax or grammatical structure. Sintaxa sau structura gramaticală. Perhaps my friend Lucian goes home and he tells his wife Irene, "Today I heard Mike lecture." S-ar putea ca Luci să meargă acasă și să-i spună soției lui Irina: astăzi l-am ascultat pe Mike predând. Now, if he wants to change the syntax, he would say, "I heard Mike lecture today." Dacă schimbă sintaxa, spune: l-am auzit pe Mike predând, l-am auzit astăzi. He communicates the same thing, but he just changed the wording a little. Spune exact același lucru, dar schimbă sintaxa. Addition. Adăugarea. Instead of saying, "Today I heard Mike lecture," În loc să spună astăzi l-am auzit pe Mike predând, he said, "Today I heard Mike lecture on gospel differences." astăzi l-am auzit pe Mike predând despre diferențele din Evanghelii. Subtraction. Subtragerea. Instead of saying, "Today I heard Mike lecture," Astăzi l-am auzit pe Mike predând, he says, "Today," or "I heard Mike lecture." e o simplificare, l-am ascultat pe Mike predând. Substitution. Înlocuirea. Using a synonym. Folosind un sinonim în general.
Instead of saying, today I heard Mike lecture, în loc să spui astăzi l-am auzit pe Mike predând, he said, today I'd listen to Mike teach. astăzi l-am auzit pe Mike învățând. So he's not repeating the same thing, he's substituting some words. Așa că nu se repetă lucrurile, ci pur și simplu sunt înlocuite anumite cuvinte. These were standard ways of paraphrasing. Erau anumite moduri standard de parafrazare. But there's more. Dar sunt mai multe lucruri aici. Theon goes to say that in narration there are additional ways. Theon continuă să spună următorul lucru. Există și alte modalități de variație a conținutului în sensul celor discutate în capitolul despre narațiune. De exemplu, reformularea unei afirmații ca întrebare, a unei întrebări ca posibilitate și, în mod similar, a altor forme de exprimare pe care le-am menționat. In narrative is characteristic of historians. În ce privește narațiunea este caracteristică oamenilor de istorie. A history is nothing other than a collection of narratives. O istorie nu e nimic mai mult decât o colecție de narațiuni. So Theon is saying that all that he's teaching here applies to historians. Așa că ceea ce spune Theon este că toate lucrurile acestea se aplică și în cazul oamenilor de istorie. If we wish to use a dialogue form, we will suppose some people talking with each other about what has been done, one teaching, the other learning about the occurrences. Dacă dorim să folosim forma de dialog, vom presupune că niște oameni vorbesc între ei despre ceea ce s-a făcut, iar unul predă, iar celălalt învață despre cele întâmplate. Thought is moved by any one thing in only one way. Thought is not moved by any one thing in only one way, so as to express the idea that has occurred to it in a similar form, but it is stirred in a number of different ways. Gândul nu este animat de un anumit lucru într-un singur mod, astfel încât să exprime ideea care a venit într-o formă asemănătoare, ci este animat într-un număr de moduri diferite. Then he goes on to say that not only historians, but all ancient writers seem to have used paraphrase in these ways. Și după aceea continuă să spună faptul că nimic nu împiedică ca ceea ce este imaginat să fie exprimat la fel de bine în toate aceste moduri. Există dovezi în acest sens în parafrazarea de către un poet a propriilor sale gânduri, din altă parte, sau parafrazarea de către un alt poet și la oratori, și istorici, și pe scurt, toți scriitorii antici par să fi folosit parafrazarea în cel mai bun mod posibil, reformulând nu numai propriile lor scrieri, ci și pe cele ale celorlalți. So let's look at a few more examples. Haideți să vedem câteva exemple. You could change a statement to a question. Poți schimba o afirmație într-o întrebare. Instead of saying, today I heard Mike lecture, În loc să spunem, astăzi l-am ascultat pe Mike predând, Lucian says, did you know that I heard Mike lecture today? Lucian s-ar putea să ne întrebe, știi că astăzi l-am auzit pe Mike predând? Or you could create a dialogue. Sau putem crea un dialog. Instead of saying, today I heard Mike lecture, În loc să spunem, astăzi l-am auzit pe Mike predând, what did you do today? Irene says. ce ai făcut astăzi? Îl întreabă Irina pe Luci. I heard Mike lecture. L-am auzit pe Mike predând. How was it? Cum a fost? Great. I learned some of the reasons why the Gospels often differ from one another. Super, am înțeles anumite argumente pentru care Evangheliile diferă unele de altele. So he would change just a statement into a short dialogue in order to make it a little more interesting. Așadar, se poate schimba narațiunea într-un dialog pentru ca lucrurile să pară mult mai interesante. We wouldn't do that today. Nu am face lucrurile acestea astăzi, But the question isn't what we would do today, it's what they would do in the first century. dar întrebarea nu se pune ce am face noi astăzi, ci ceea ce ar fi făcut ei în primul secol. There was also something they called inflection. Rezultatul este ceea ce numim inflexiune. One way of inflection was to change a singular noun to a plural noun. Un mod de inflexiune este să schimbăm un substantiv de la singular la plural. So, for example, when we look at Jesus being tempted in the wilderness, Ne uităm, de exemplu, la momentul în care Domnul Iisus este ispitit în pustie. in Matthew and in Luke,
he turns bread into stone. În Matei și în Luca, Domnul Iisus, ispita este să schimbe pietrele în pâine. I don't know how it is in Romanian, but in English, bread can refer to one or more loaves. În limba engleză, pâine poate însemna o pâine sau mai multe pâini. It's like in English, if I tell my wife, would you get some fruit at the grocery store? That could mean one piece or it could mean several pieces. Când îi spun soției mele, du-te și cumpără fructe, nu îi spun du-te cumpără un fruct. Poate însemna, și în limba engleză, sensul este poți cumpăra un fruct sau mai multe fructe. But in Greek, it's easy to determine between a singular and plural. Dar în limba greacă este mult mai simplu să diferențiezi între singular și plural. In Luke, Satan tells Jesus to turn a stone into a loaf of bread, singular. În Luca, diavolul îl ispitește pe Domnul Iisus să schimbe o piatră într-o singură bucată de pâine. But Matthew inflects it so it becomes stones into multiple pieces of bread. Însă e o inflexiune în ce privește pe Matei, unde avem ispita de a transforma mai multe pietre în mai multe pâini. The parable of the sower. Pilda semănătorului. Now we find a change in order. Vedem o schimbare în ordine. The parable of the sower, Jesus says some seed fell on some rocky ground, and different kinds of ground, and some fell on good ground. Domnul Iisus spune o bucată de sămânță a căzut pe pământ stâncos sau în alte tipuri de pământ sau în cele din urmă pe un pământ bun. And the seed that fell on good ground bear fruit 30-fold, 60-fold, 100-fold. Și sămânța care a căzut pe pământ bun dă roadă de 30 de ori, de 60 de ori sau de 100 de ori. When Matthew tells the same story, he inverts the order. Când Matei scrie aceeași relatare, schimbă ordinea. It produced fruit 100-fold, 60-fold, 30-fold. O sămânță dă roadă de 100 de ori, de 60 de ori sau de 30 de ori. And when Luke tells the story, he subtracts and he says it produces fruit 100-fold. Luca, în dreptul lui, contractă toate aceste lucruri și spune o sămânță dă roadă de 100 de ori. Again, as we talked last night, most scholars think that Mark wrote first and Matthew and Luke used Mark as one of their sources. Așa cum spuneam, majoritatea erudiților consideră că Marcu a scris prima dată și Matei și Luca folosesc această Evanghelie drept sursă primară. If this is so, we can see how Matthew and Luke are paraphrasing Mark. Dacă e adevărat acest lucru, putem înțelege modul în care Matei și Luca parafrazează ceea ce se scrie în Marcu. Let's look at another example. Haideți să ne uităm la un alt exemplu. Jesus heals a man with a withered hand. Domnul Iisus vindecă omul cu mâna uscată. The story is found in Matthew, Mark, and Luke. Această relatare o regăsim în Matei, Marcu și Luca. In all three Gospels, the story comes immediately after the story of Jesus' disciples picking grain on the Sabbath. În celelalte Evanghelii, acest eveniment apare imediat după momentul în care ucenicii culeg grâu în ziua de sabat. So any differences are not because it was a different occasion. Și lucrul acesta apare nu pentru că avem o altă ocazie. I'll read to you from Luke. Aș vrea să citesc din Luca. And the same story appears in Mark. Aceeași relatare apare și în Marcu. On another Sabbath, Jesus entered the synagogue and was teaching, and a man was there whose right hand was withered. And the scribes and the Pharisees watched him to see whether he would heal on the Sabbath, so that they might find a reason to accuse him. But he knew their thoughts. He knew their thoughts. And he said to the man with the withered hand. În altă zi s-a întâmplat că Iisus a intrat în sinagogă și îl învăța pe norod. Acolo era un om care avea mâna dreaptă uscată. Cărturarii și farisei îl pândeau pe Iisus să vadă dacă îl va vindeca în ziua sabatului, ca să aibă de ce să-l învinuiască. Dar el le știa gândurile și a zis omului care avea mâna uscată, scoală-te, stai în mijloc. Come and stand here. And he rose and stood there, and Jesus said to them,
I ask you, is it lawful on the Sabbath to do good or to do harm, to save or to destroy it? And after looking around at them all, he said to him, stretch out your hand. And he did so, and his hand was restored. But they were filled with fury and discussed with one another what they might do to Jesus. Domnul Iisus a sculat și a stat în picioare și Iisus le-a zis, vă întreb, este îngăduit în ziua sabatului a face bine ori a face rău? A scăpa o viață sau a o pierde? Atunci și-a rotit privirile peste toți și a zis omului, întindeți mâna. El a întins-o și mâna i s-a făcut sănătoasă ca și cealaltă. Ei turbau de mânie și s-au sfătuit ce ar putea să-i facă lui Iisus. So in Mark's gospel, the Jewish leaders never talk to him. În Evanghelia după Marcu, conducătorii religioși nu vorbesc cu Domnul Iisus. But Jesus knew their thoughts and asked them, is it lawful to heal on the Sabbath? Dar Domnul Iisus le cunoștea gândurile și îi întreabă pe ei, este îngăduit să vindeci în ziua sabatului? Now let's read the same story in Matthew. Haideți să citim aceeași relatare în Matei. He went on from there and entered their synagogue, and a man was there with a withered hand. And they asked him, is it lawful to heal on the Sabbath? So that they might accuse him. He said to them, which one of you who has a sheep, if it falls into a pit on the Sabbath, will not take hold of it and lift it out? Iisus a plecat de acolo și a intrat în sinagogă. Și iată că în sinagogă era un om care avea o mână uscată. Ei, ca să-l poată învinui, l-au întrebat, este îngăduit a vindeca în zilele de sabat? El le-a răspuns, cine este omul acela dintre voi care dacă are o oaie și cade într-o groapă în ziua sabatului, să nu o apuce și să o scoată afară? So the difference here is Mark and Luke, Jesus knows their thoughts and he asks them, is it lawful to heal on the Sabbath? And the Jews do not answer him. În Marcu și în Luca, Domnul Iisus, cunoscându-le gândurile, îi întreabă, Domnul Iisus îi întreabă pe ei, este îngăduit să vindeci în ziua sabatului? But Matthew takes the story and creates a very short dialogue. Însă Matei preia. And the way things worked back then is the way the farmers would pay the owner for use of the land is they would give him 10% of the first crops that came forth. Modul în care lucrurile funcționau în acea vreme era cine primea o astfel de vie în arendă, răsplătea celui care i-a dat arenda prin 10% din ceea ce produce mai întâi pământul. So when it came time, the owner of the vineyard sent a servant to collect the first fruits. La vremea potrivită, stăpânul viei și-a trimis robii ca să primească primele roade. Matthew reports that he sent 3 servants and they beat some, they killed some, and one, and they stoned another. Matei ne spune că au trimis 3 slujitori, pe unii i-au bătut, pe alții i-au omorât și pe alții i-au împroșcat cu pietre. But Mark and Luke say that he sent one servant who they beat and sent away. Dar Marcu și Luca ne spun că a trimis un slujitor pe care l-au bătut și l-au trimis înapoi. Then Mark and Luke report that he sent a second servant. După aceea Marcu și Luca ne spun că a mai trimis încă un slujitor. And then Mark and Luke say he sent a third servant. Și Marcu și Luca ne spun după aceea că a mai trimis un al 3-lea slujitor. But Matthew, remember, says at the very beginning he sent 3 servants. Dar aduceți-vă aminte că Matei a spus încă de la început că a trimis 3 slujitori. Now, Matthew says he sent more servants than he did the first time, which means Matthew is saying he sent 3 servants all at once, not on 3 separate occasions. Și după aceea Matei ne spune că a mai trimis pe alți slujitori, ceea ce înseamnă că avem mai mult decât cei 3 care au fost trimiși la început. So he's simplifying the account. Așa că Matei pur și simplu simplifică toată această relatare. He's not concerned with precise details. Matei nu este preocupat de detalii precise. I'm sorry, ladies, Îmi pare rău, surorilor, but that's not Matthew's concern. dar nu-i preocuparea lui Matei. Mark says he sent many others. Marcu spune și apoi a trimis pe mulți alții. Finally, all 3 said that he sent his son, whom they beat and kill.
La final, toți trei evangheliști ne spune că mai apoi stăpânul și-a trimis fiul pe care l-au bătut și l-au omorât. In Mark, Jesus says, "What will the owner of the vineyard do? He will come and destroy the tenants and give the vineyard to others." În Marcu se pune întrebarea, ce va face acum stăpânul viei? Va veni, îi va distruge pe acei robi și via o va da altora. So Jesus asks and answers his own question. Așa că Domnul Iisus pune o întrebare și dă răspuns la întrebarea pe care o pune. Watch what Matthew does. Iată ce face Matei. Jesus says, "So when the owner of the vineyard comes, what will he do to those tenants?" They said to him, "He will put those wretches to a miserable death and lease the vineyard to other tenants who will give him the fruits in their seasons." În Matei, Domnul Iisus întreabă, și când va veni stăpânul viei, ce va face acelor robi? Ei i-au răspuns, îi va pune pe acei robi netrebnici, îi va omorâ și via o va da altor slujitori care îi vor da fructele la timpul potrivit. So Matthew creates a dialogue and addition, he adds to the thought words to communicate the thought of what's going on here. Așadar, Matei creează un dialog și acest dialog produce unitate în gândurile pe care vrea să le transmită mai departe. Again, we may not do this necessarily today, but they did this back then. După regulile de astăzi, noi nu am face așa ceva dacă am vrea să înregistrăm un eveniment, dar era obișnuit în primul secol să faci așa ceva. Elaboration. Elaborarea. Let's see, you translated that. Okay. So it's language that adds what is lacking in thought and expression. What is lacking can be supplied by making clear what is obscure, by filling gaps in the language or content, by saying some things more strongly or more believably or more vividly or more truly. Elaborarea este limbajul care adună ceea ce lipsește în gândire și exprimare. Ceea ce lipsește poate fi furnizat prin clarificarea a ceea ce este obscur, prin umplerea lacunelor din limbaj sau conținut, prin exprimarea unor lucruri mai puternic sau mai credibil sau mai intens sau mai adevărat. Or just go ahead. Oh, yeah. Sau mai cursiv, fiecare cuvânt repetând același lucru, sau mai legal, sau mai frumos, sau mai potrivit, sau mai oportun, sau făcând subiectul mai plăcut, sau folosind un aranjament mai bun sau un stil mai ornamentat. It might be similar to my saying, in order to be a follower of Jesus, you must think that he is Lord. Am putea simplifica să spunem, dacă vrei să fii ucenic al Domnului Isus, trebuie să crezi că El este Domnul. And when he translates it, he says, in order to be a follower of Jesus, he must be Lord. He must be God. He must be sovereign over all. He must be someone whom you obey. Și în traducere ni se spune, dacă vrei să fii un ucenic al Domnului, El trebuie să fie Domnul, El trebuie să fie suveranul, El trebuie să fie cel de care trebuie să ascultăm. He's repeating what I said in an accurate manner because he's getting the meaning out. Și repetă prin traducere ceea ce am spus pentru că a prins ideea, semnificația. That's elaboration. Asta este elaborarea. Let's look at an example of that in the Gospels. Haideți să ne uităm la un exemplu în Evanghelii. Mark chapter 10, and Jesus said to them, "Whoever divorces his wife and marries another commits adultery against her. And if she divorces her husband and marries another, she commits adultery." În Marcu 10:11, el a zis, oricine își lasă nevasta și ia pe alta de nevastă, prea curvește față de ea. Și dacă o nevastă își lasă bărbatul și ia pe altul de bărbat, prea curvește. Now remember, Mark is written before any of the other Gospels. Ne amintim faptul că Marcu probabil a fost scris înaintea celorlalte Evanghelii. So if someone is reading, if you're the early church and someone is reading the Gospel of Mark to you, what grounds are there for divorce? Așa că dacă ești în primul secol și citești, și cineva îți citește Evanghelia după Marcu, te întrebi atunci care este fundamentul pentru despărțire. It would seem there are none if we take this at face value. Aparent nu există niciun fundament pentru despărțire privind acest text.
But Matthew elaborates because Jesus often spoke in hyperbolic terms. Dar Matei elaborează pentru că de foarte multe ori Domnul Iisus vorbește în termeni hiperbolici. Matthew has Jesus say, whoever divorces his wife except for sexual immorality and marries another commits adultery. Matei spune, oricine își lasă nevasta în afară de pricină de curvie și ia pe alta, prea curvește. So Matthew is clarifying what Jesus meant. Așadar, Matei clarifică ceea ce a înțeles Domnul Iisus. And there are other exceptions to this rule. Sunt multe alte excepții la această regulă. Later on, the Apostle Paul says that if a Christian woman is married to a non-Christian man and he wants to remain married to her, she cannot divorce him. Când Pavel spune dacă o femeie creștină este căsătorită cu un bărbat necreștin și el vrea să rămână împreună, ea nu se poate despărți de el. But if the man wants to divorce his Christian wife, then she's free to divorce him and she can marry another person. Dar dacă bărbatul dorește ca să se despartă, în împrejurarea aceasta, spune Biblia, ea nu mai este legată de bărbatul său. Now, here's another example for modern times. Iată un alt exemplu pentru vremuri moderne. I heard that Lucian was telling me yesterday there's no death penalty here in Romania. Lucin spunea că nu avem pedeapsa cu moartea în România. In America, there are some states where the death penalty is and some states where it is not allowed. În America avem unele state care au pedeapsa cu moartea, altele nu. I live in the state of Georgia. They have the death penalty in Georgia. În statul Georgia, unde locuiesc eu, există pedeapsa cu moartea. If you kill a police officer in Georgia, you will be put to death. Dacă omori un polițist în Georgia, vei fi omorât. But in California, you can do anything you want. You'll go to jail for a long time, but they will not put you to death. În California poți să faci ce vrei, te vor pune la închisoare pentru foarte mult timp, dar nu te vor omorî. Now let's say that there is a man who abducts 20 women and kills them by strangling them. Haideți să ne imaginăm că e un om care răpește 20 de femei, le strangulează și le omoară. And he's arrested and he's convicted in California and he's sent to prison for the rest of his life. Și este judecat, este în California și este trimis în închisoare pentru restul vieții lui. Would his wife be allowed to divorce him? Soția acestui om ar avea voie să divorțeze? I mean, he only killed them. He didn't rape them. Doar le-a omorât, nu le-a violat. Well, of course she would be allowed to divorce him. Evident că ea va fi în stare să divorțeze. Back when the New Testament was written, the Romans had a death penalty. The Jews had a death penalty. În vremea primului secol, romanii aveau pedeapsa cu moartea, evreii aveau pedeapsa cu moartea. So this is a situation where we look at the cultural laws and we can interpret them as such. Așadar, ne uităm la aspecte ca și acestea în care avem și un anumit context cultural pe care trebuie să-l luăm în considerare. So we see a number of these compositional devices that are going on in the Gospels and help us to understand why there are differences between them. Așadar, regăsim foarte multe procedee de compoziție în Evanghelii care ne ajută să înțelegem de ce anume avem anumite discrepanțe între relatări. Many of these differences were intentional. Multe din aceste discrepanțe sunt intenționale. It's not because the gospel authors were sloppy historians. Nu pentru că evangeliștii erau istorici care nu erau foarte atenți la detalii. Now we've looked at some common techniques that historians used. Ne-am uitat la niște tehnici obișnuite care erau folosite de către oamenii de istorie. We're going to open it up for questions. In our next lecture, we're going to look at some additional compositional devices observed in the writings of Plutarch. Dar am vrea să avem și o secțiune de întrebări și după aceea ne vom uita la metode adiționale de compoziție și ne vom uita în mod special la câteva scrieri ale lui Plutarh.
Okay, do you want to open for questions? Or Dacă how do you sunt want to do that? întrebări, haideți să mergem spre secțiunea de întrebări. Folosim Da. So first in English and then I will translate for everybody. Two short questions for me. I don't know how long will take your answer. But first one, supposing that the Gospels contain lies, but they are using a lot of details in regard of history, laws, persons, public persons. Can we expect that somebody around them to react somehow in written to those lies, in a written form or in a kind of debate form, and those traces to be found in history? That's the first question. The second one is, Let me answer that first. And do you want to translate that? Traduc eu. Întrebarea mea este dacă am presupune că în Evanghelii sunt minciuni. Deși Evangheliile folosind date istorice, persoane publice, evenimente și așa mai departe, nu ne-am aștepta ca anumite persoane din acel context să reacționeze la minciunile din Evanghelii, să spună, măi, stop, ai mințit, nu s-au întâmplat lucrurile așa, n-au fost așa. Deci persoane care trăiesc în acel context, ne-am aștepta oare să reacționeze, da sau nu, și dacă da, dacă există astfel de urme în istorie. So I don't think any of the examples we've discussed so far amount to a lie. And these would have been common ways of altering the details that people in antiquity would have been very comfortable with. Aceste procedee pe care le-am discutat nu iau în considerare acest aspect al minciunii ca și ipoteză, doar am subliniat aspectele care erau folosite ca și procedee în antichitate. So when you say if some of the gospel authors lied about something, we'd have to say, well, what were they lying about? Dacă presupunem că evangeliștii au spus neadevăruri, ne punem întrebarea care ar fi fost acele neadevăruri? What's that? Unaccurate, maybe not right in all details. Oh, okay. Were not accurate information Sure. inside. So I would think, depending on how important what the story would have been, you could have had, like there was a skeptic named Celsus in the 2nd century, and he wrote against the Christians. So he wrote a whole book against the Christians and against the Gospels. So he could have mentioned something like that if he knew it to be false. Depinde cât de semnificativă ar fi fost acea discrepanță sau cel neadevăr. Pentru că avem, de exemplu, un sceptic numit Celsus din secolul al II-lea, care scrie foarte puternic împotriva creștinilor și cu siguranță, dacă erau lucruri neadevărate, el ar fi folosit acele neadevăruri în scrierile sale. So he criticized the gospel authors. He said, well, who are the first witnesses to the empty tomb? It was frantic women. Și el îi critică pe evanghelici și spun, cine au fost primii martori ai învierii? Au fost niște femei nebune. But he did not deny that the tomb was empty. Dar el nu neagă faptul că mormântul este gol. He did not deny that the women were those who discovered the empty tomb. El nu neagă faptul că femeile au descoperit mormântul gol. He did not say that Pontius Pilate was not the governor at the time. El nu neagă faptul că Pilat din Pont era guvernator în acea vreme. So I suppose you could have had a writing that would have pointed out some lies, but we don't have that.
Așa că ne așteptăm ca dacă în Evanghelii ar fi minciuni sau neadevăruri, să fi găsit și alte scrieri care să fi combătut acele neadevăruri. Now, as historians, we can't say that such never existed because a lot of what was written in antiquity has been lost. Ca și istorici, evident că nu putem să spunem că lucrurile astea n-au existat, ipotetic vorbind, pentru că foarte multe lucruri din istorie, scrieri, s-au pierdut. But historians must look for evidence, not what might have been, but what we have. Dar istoricii lucrează cu dovezi, nu cu presupoziții, ce s-ar fi putut întâmpla. And we don't have any accounts that would say the Gospels lie on certain things. Dar pur și simplu nu avem anumite înregistrări care ne fac să spunem, uite că Evanghelia minte sau Evangheliile mint cu privire la un anumit lucru. And your second question? My second question is in regard of the inspiration. So we all believe that the entire Scripture is inspired by God, but when we are doing an analysis like this one, we start from another perspective, more critical, okay? And my question is, can be seen any traces of inspiration when we compare Bible writings and the other writings from the history? Are there any points where let's say, the skepticals could say this is something different, this can be a touch of God? Are those things visible somewhere? A doua întrebare este dacă noi toți credem că Scriptura este inspirată. Acum, făcând o astfel de analiză critică asupra textului Evangheliilor, întrebarea este dacă cineva care face o astfel de analiză ar putea să găsească locuri în Scriptură sau în această analiză în care să vadă degetul lui Dumnezeu, în care să spună, în comparație cu toate celelalte scrieri, aici sigur este ceva mai mult decât la o scriere obișnuită. I'm not sure, maybe not. Nu sunt sigur, probabil că nu. Some people would say prophecy, Unii oameni spun că profeția and that's possible. ar fi un răspuns posibil. I've read where Jesus fulfilled over 300 prophecies. Am citit cum că Domnul Iisus ar fi împlinit peste 300 de profeții. But when you look at many of those prophecies, they're not very impressive. Dar când te uiți la acele profeții, nu sunt foarte impresionante. There are some prophecies in the book of Isaiah that Jesus fulfills that are very impressive. Sunt câteva profeții din cartea Isaia pe care Domnul Iisus le împlinește și sunt extrem de impresionante. But many of the prophecies that the New Testament say about Jesus, I don't find them impressive. Dar multe din lucrurile și din profețiile care se împlinesc în Domnul Iisus nu sunt impresionante. So for example, De exemplu, in the book of Acts, în Fapte, the Apostle Paul in Acts chapter 13 appeals to Psalm 16 verse 10. în Fapte 13, Apostolul Pavel face referire la Psalmul 16 cu 10. And he quotes it, "You will not allow your Holy One to decay." Și citează, nu vei îngădui ca prea iubitul tău să vadă putrezirea. Well, this was a psalm written by David. Ei, acest psalm este un psalm scris de către David. It was at a time when people were pursuing David to kill him. La un moment dat în care oamenii îl urmăreau pe David să-l omoare. And David is saying, in essence, God will rescue me. He will not allow me to die at the hands of my enemies and my body decay. Și în esență, David spune, Dumnezeu mă va proteja și Dumnezeu nu va îngădui să mor, să fiu omorât și corpul meu să putrezească. But the Apostle Paul takes that verse and repurposes it to Jesus. Dar Apostolul Pavel preia acel verset și îl reaplică la Domnul Iisus. And he says, David died, was buried, his body decayed, we know where his grave is. Și spune, David a murit, i-au îngropat trupul, știm unde este trupul lui până ziua de astăzi. But Jesus died, was buried, his body did not decay, but God raised him up. Dar Domnul Iisus a murit, trupul lui nu a văzut putrezirea, pentru că Dumnezeu l-a înviat din morți. Now when David wrote that psalm, he wasn't thinking of Jesus, he was thinking of himself.
Când David scrie acest psalm, referirea este la persoana lui, but Paul reads it with an entirely different meaning. dar Pavel citește într-o cu totul și cu totul altă cheie. What that tells me as a historian is that the earliest Christians believed that Jesus' body was raised from the dead. Ceea ce îmi spune aici ca și istoric este că primii creștini au crezut că Domnul Iisus a înviat din morți. But because Paul takes it out of context and assigns it a different meaning, I don't find that impressive as a prophecy. Dar pentru că Pavel pur și simplu ia acel verset din contextul lui și îi dă o dimensiune profetică, din punct de vedere istoric nu este un lucru impresionant în sensul acesta. In other words, if I were a skeptic Cu alte cuvinte, dacă sunt sceptic and I saw a Christian appealing to this as Jesus fulfilling prophecy, I wouldn't be moved. Dacă sunt sceptic și primesc acest argument cum că Hristos a împlinit această profeție, nu m-ar fi impresionat. Many of the prophecies made about Jesus in the Old Testament are just like that. Multe din profețiile din Vechiul Testament sunt abordate în această cheie de către sceptici. Now again, there are many really good prophecies in the book of Isaiah about the Messiah that Jesus fulfilled. În cartea Isaia sunt multe profeții spectaculoase pe care Domnul Iisus le împlinește, But most Christian apologists don't appeal to prophecy today. dar apologeticii creștini nu apelează la astfel de profeții în dezbatere. I think there are good reasons to believe that the Scripture is divinely inspired. Avem fundament puternic să credem că Scriptura este cuvântul inspirat al lui Dumnezeu. For example, Jesus believed that it was inspired, De exemplu, Domnul Iisus crede că Scriptura este inspirată and since he rose from the dead, and if he's the Son of God, we should believe him. Așa că El, dacă a înviat din morți și este Fiul lui Dumnezeu, atunci trebuie să-L credem. Does that help? Ajută? Okay. Am primit câteva întrebări de la dumneavoastră și aș vrea să le citesc. Acea tehnică numită elaborarea, adică de a adăuga detalii, dacă este folosită, nu există riscul ca aceste detalii să modifice mesajul original. Yes, there would be a risk. Da, ar fi un risc, But then as we see it occurring, we see that every time elaboration is used by one of the gospel authors who elaborates on what Mark says, he maintains the thought. It's the same thought. He doesn't go too far. dar vedem că atunci când descoperim elemente de elaborarea ceea ce Marcu a scris, vedem că elaborarea doar clarifică anumite aspecte, fără ca elaborarea să meargă departe sau în contradicție cu ceea ce s-a spus inițial. O altă întrebare. Another question. În Cartea Faptele Apostolilor, la capitolul 9:10, Luca spune despre cei din jurul lui Pavel că auzeau glasul, dar nu vedeau pe nimeni. În capitolul 22:9, însă, ne spune că doar vedeau, dar nu auzeau glasul. Cum împăcăm asta? Oh, that's easy. E simplu asta. So the Greek word for hear, Cuvântul grecesc pentru a auzi, akuo, akuo, that word also means understand. are de asemenea și sensul de a înțelege. In fact, when Luke uses that word in the gospel, more than half of the times it means understand. Mai mult de jumătate din ocurențele acestui verb în Evanghelii are sensul de a înțelege. So in Acts 9, he's saying they heard the voice. În Fapte 9 ni se spune că au auzit vocea. In Acts 22, Fapte 22, they saw the light, au văzut lumina, but did not understand the voice. dar nu au înțeles vocea. So when you read it in view of it understanding rather than just hearing, there's no contradiction. Așa că dacă ne apropiem de text în sensul de înțelegere, nu doar auzire, nu este nicio contradicție în text.
The same thing, there's another difference in Același those lucru, accounts. avem o altă discrepanță în acele relatări. In one of them, it says they all fell to the ground. De asemenea, se spune că toți au căzut la pământ. In another one, it says that they were standing there. În alte relatare se spune că au stat acolo. So were they standing or were they on the ground? Așa că stăteau în picioare sau au căzut la pământ. The Greek word used there in both cases is histemi. Termenul grecesc folosit în ambele cazuri este histemi, And it can mean stand, care poate însemna a sta, but it can also mean to be still in the same place. dar are și sensul de a sta nemișcat în același loc. Luke uses it of the woman who cries at Jesus' feet and wets her feet with her tears and wipes his feet with her hair. Luca folosește cu privire la femeia care plânge și spală picioarele Domnului Iisus cu lacrimile și cu părul ei. And Luke says she was standing there. Și Luca ne spune că ea stătea acolo. Histemi, same word. Histemi, același cuvânt. Now, if he meant actually standing, that would be some feat, you know. How are you going to wipe the feet with the hair when you're standing? Așa că dacă ea stătea în picioare, ne întrebăm oare cum putea să îi spele picioarele Domnului Iisus dacă ea stătea în picioare. But it makes perfect sense if the word is used in the sense of being still in the same place. Dar, de asemenea, verbul are mai mult sens dacă înțelegem în termenii de a sta nemișcat într-un loc. Ok, thank you. O altă întrebare, cu ce acuratețe și-au amintit apostolii faptele petrecute în vremea lui Isus, având în vedere că Marcu a scris după 30 de ani de la înviere? Cu ce acuratețe și-au amintit apostolii faptele petrecute în vremea lui Isus, având în vedere că Marcu a scris după 30 de ani de la înviere? Do the disciples record the event knowing that Mark wrote 30 years after the event? All right, say it again. How do we know that there's an Accuracy? Okay. in recording the events knowing that Mark wrote about 30 years later? Yeah. Well, remember, Mark is writing what he remembered Peter told him. Dar am subliniat faptul că Marcu scrie ceea ce a spus Petru. And remember, last night I mentioned how you would remember if you saw someone walking on water. Și aduceți-vă aminte cum am subliniat aseară cum anumite evenimente, ca și cum am vedea pe cineva umblând pe apă, ni le-am aduce aminte. And they heard Jesus teach the same things over and over and over. Și l-au auzit pe Domnul Iisus din nou și din nou și din nou spunând aceleași lucruri. And then Peter was out there teaching the same things over and over and over for more than 30 years. Și după aceea Petru și ucenicii erau acolo din nou și din nou și din nou învățând aceleași lucruri. Now, you would remember these things. Așa că aceste lucruri nu le uiți. Veterans of various wars, if you've seen combat, you'll never forget that combat, even decades later. Veteranii care au fost în războaie își aduc aminte la detaliu lucrurile care s-au întâmplat în războaie. This is especially for you, Mike. Există relatări simbolice sau legendare în Evanghelii? Mă refer în special la învierea sfinților după învierea Domnului Isus Hristos, Matei 27:52. Există relatări simbolice Are there symbolic narratives sau legendare în Evanghelii? or legends in the Gospels? Mă refer în special la învierea morților, sfinților, Rising of the saints. după învierea Domnului Isus Hristos, Jesus' resurrection. adică Matei 27:52. Matthew 27:52. I wouldn't call that a legend. Nu aș numi o legendă acea relatare. Now, I'm going to tell you what I think about that text. Vreau să vă spun ce cred eu despre acel text. And I've gotten trouble with many other evangelicals in the United States over my view. Și am intrat în conflict cu anumiți evanghelici din Statele Unite cu privire la perspectiva pe care eu am luat-o. But many evangelicals don't read the ancient literature outside the Bible. Dar mulți evanghelici nu citesc aceste relatări și relatările antice în afara contextului Scripturii.
The story about the saints raised at Jesus' death Momentul învierii sfinților la momentul învierii, la momentul morții Domnului Isus, it's not mentioned in any other gospels. nu este menționat în nicio altă evanghelie. Now that doesn't mean it didn't happen, Acest lucru nu înseamnă că nu s-a întâmplat, but there are some questions that come up. dar sunt și anumite întrebări care apar pe scenă. Were these saints, who were they? Cine sunt acești sfinți? Were they raised in a resurrection body or the same kind of body like Lazarus? Au fost înviați într-un trup de slavă sau în același tip de înviere cum a fost înviat Lazar? If they were raised in a resurrection body like Jesus, then that contradicts Paul in 1 Corinthians 15. Dacă au înviat într-un trup de slavă, atunci această înviere îl contrazice pe Pavel, care vorbește despre învierea morților, în Corinteni 15. 1 Corinthians 15:20 says that Christ is the first fruits of those who sleep. Pentru că 1 Corinteni 15:20 ni se spune că Domnul Iisus este pârga, primul rod al celor adormiți. So let's say they were raised like Lazarus from the dead in the same kind of body that would get sick and die again. Așa că haideți să ne imaginăm că au înviat în același tip de trup ca și Lazar, într-un trup muritor, în care ulterior aveau să moară din nou. So they're raised around 3 o'clock in the afternoon on Friday. Așa că au înviat la ora 3, vineri la ora 3 la miază. Matthew says they do not come out of their tomb until after Jesus had been raised from the dead, and then they go into Jerusalem. Și textul ne spune că nu s-au arătat decât a treia zi după ce Domnul Iisus a înviat din morți. So if you had been outside those tombs right after Jesus' death and before he rose from the dead, what would we have seen? Așa că dacă ai fi înviat înainte, în momentul morții Domnului Iisus și te-ai arătat abia după înviere, ce ai fi văzut în acest timp? Would they have been walking back and forth in the tomb? Ar fi umblat încoace și încolo în mormânt? They come out of the tombs, they haven't eaten or drank anything for at least 40 hours. Sau au ieșit afară, n-au mâncat, ce au făcut în acele ore? They're hungry, they're thirsty, and they're homeless. Nu au casă, nu au masă, nu au mâncare. They have some really interesting stories about heaven. Și ar relata niște lucruri fascinante despre cer. But we never hear anything about them. Dar nu ni se spune nimic despre ei. We don't hear any of their stories. Nu știm nimic despre ce au relatat. We don't hear about any of them dying again. Nu ni se spune despre vreunul dintre ei ca murind după aceea. We just hear about these few lines in Matthew, how they came back to life. Așa că doar avem aceste cuvinte scurte în Matei despre modul în care au înviat. But then we read Josephus. Dar după aceea îl citim pe Iosif Flavius. And Josephus says that just before the temple was destroyed, a number of phenomena occurred. Care ne spune că imediat după ce templul a fost distrus, au avut loc câteva fenomene miraculoase. He said fighting was seen in the heavens. Fighting, battles were seen in the heavens. Bătălii au fost văzute în ceruri. He said a light that was brighter than the sun shone down on the temple at night. Și o lumină puternică din cer a luminat templul noaptea. He said the gates to the temple in Jerusalem, which took more than 20 men to opened by themselves. Porțile templului, care aveau nevoie de 20 de oameni ca să le deschidă, s-au deschis pur și simplu. And he said a cow gave birth to a lamb. Și ne se spune că o vacă a născut un miel. Now, Cassius Dio was a Greek historian. Cassius Dio era un istoric grec. And he reports that when Caesar went into Egypt, a number of phenomena occurred. Care ne relatează faptul că în momentul în care Cezar s-a dus în Egipt, au apărut câteva fenomene miraculoase. Fighting, battles were seen in the heavens. Bătălii care au fost văzute în cer. The gates to the temple of Jupiter, which took many men to opened by themselves. Porțile templului lui Jupiter, care erau mari și 20 de oameni trebuiau să le deschidă, pur și simplu s-au deschis. There was a terrifying looking woman whose hair was made of snakes, and she walked around the city. O femeie cu privirea înfiorătoare care avea părul cu niște șerpi s-a apărut în oraș. There was an eclipse of the sun and a comet was seen.
A avut loc o eclipsă de soare și o cometă a fost văzută. Josephus also reported that a comet was seen just before the temple was destroyed. Iosif Flavius de asemenea spune că o cometă a fost văzută chiar înainte ca templul să fie distrus. A number of ancient writers say phenomena occurred when Julius Caesar was assassinated. Sau alte relatări care ne spun că alte fenomene miraculoase au avut loc înainte ca Iulius Cezar să fie asasinat. The Roman historian Livy wrote poetry about it. Poetul roman Liviu a scris poezie despre aceste lucruri, He said there was an eclipse of the sun. spunând a avut loc o eclipsă de soare, There was a comet. o cometă, Fighting was seen in the heavens. bătălii care au avut loc în ceruri, Streams stopped flowing. râurile s-au oprit din a curge, Black intestines were seen outside of animals. intestine negre au fost văzute ieșind în afara animalelor, Pale ghosts were seen walking around at sunset. stafii palide au fost văzute undeva la apus, Voices were heard in the forest. se auzeau voci în păduri. Do you see what's happening here? Vedeți ce se întâmplă? So, does it really surprise us when Matthew says there was an earthquake, the rocks were split, the tombs were open, and many people were raised and came out and walked around? Așa că ne surprinde când auzim de faptul că pietrele s-au despicat, mormintele s-au deschis și oameni sfinți au înviat. I think, for me, I think it's the same thing going on that what we see Josephus and Dio and Livy and others doing. Oarecum avem același procedeu pe care îl găsim la Iosif Flavius, la Dio Cassius și Liviu. I think that Matthew is adding some of these details to emphasize that the Son of God has just been killed. Cred că Matei vrea să sublinieze faptul că Fiul lui Dumnezeu tocmai a fost omorât. In America, we say that 9/11 was an earth-shaking event. În America spunem că 11 septembrie a fost un adevărat cutremur pentru America. By that, we do not mean to say that there was an earthquake felt around the world. Și când spunem acest lucru, nu ne referim la un cutremur care literalmente a avut loc. It is a figure of speech to emphasize the magnanimity of the event. Și este o figură de stil care subliniază magnitudinea evenimentului. I think this is what's going on in Matthew. I may be wrong, but I think that that's what's happening. And if that's the case, it's not legend, it's rhetoric. Cred că un astfel de lucru se întâmplă și în Matei, s-ar putea să fiu greșit, dar nu interpretez în cheie de legendă, ci mai degrabă într-o cheie de retorică. And Matthew's readers would have understood that as such, just as Josephus's readers would have understood his rhetoric. Și cititorii lui Matei ar fi înțeles această retorică, la fel cum și cititorii lui Iosif Flavius ar fi înțeles retorica lui Iosif Flavius.